Înțelegem că persoanele care au crescut cu părinți stricți au învățat să mintă foarte bine. Dar oare asta îi face să și omoare? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi, ce bine, eu sunt Ceci și aș vorbi despre cei mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Ați auzit vreodată de cazul lui Jennifer Pan? Este efectiv un roller coaster. Crima în sine nu este atât de teribilă, dar cum s-a ajuns la această crimă? Ei bine, lăsați că o să vedeți. Suntem în 2010 în Canada și avem această familie formată din Jennifer, o fată de 24 de ani, și părinții ei. O avem pe Bic și l-avem pe Han. Iar această familie era destul de stabilă financiar și în această zi, da, la ora 11 seara, intră pe ușă 3 bărbați. Le spun că un jaf se petrece, îi leagă pe toți 3, o trimit pe Jennifer să strângă toți banii din casă, după care o leagă în baie și cei 2 părinți vin împușcați. Spre minunea tuturor, Han supraviețuiește, intră într-o comă și când se trezește le spune autorităților că Jennifer, fiica lui, care a fost și ea legată la rândul ei în casă, a orchestrat totul. Am uitat să vă zic să nu mâncați, nu puneți mâncarea aia deoparte, oh my god, cum să mâncați la așa ceva. Dar totuși, dacă sunteți subscriber, poftă bună. Și haideți să vă spun despre familia Pan, mai exact despre Bic și Han, care erau împreună, dar erau căsătoriți și erau refugiați din Vietnam și s-au mutat în Canada în anul 1980. Împreună au avut 2 copii, au avut un băiat pe nume Felix, care, vă zic de pe acum, nu prea este în imagine, da? El a crescut mai mare sau la facultate, s-a mutat singur. O avem pe Jennifer în prim plan, care s-a născut în anul 1986 și părinții lor, pentru că erau refugiați, încercau să lucreze cât de mult pot ca să poată să construiască o viață frumoasă, ca să le ofere copiilor ce nu aveau ei când erau mici. Lucrau în industria auto și au ajuns să strângă destul de mulți bani încât să aibă o viață destul de frumoasă, aveau o casă destul de mare, aveau mașini și puteau să trăiască foarte, foarte confortabil. Singura problemă era că Bic și Han erau extrem de stricți și când zic stricți mă refer la faptul că îi lăsau la școală dimineața, îi luau după școală acasă, nu aveau voie să aibă prieteni, mai ales Jennifer nu avea voie să aibă prieteni băieți absolut deloc, nu avea voie nici măcar să meargă la banchet și bineînțeles că era obligată să aibă numai note de 10. Și în școala primară chiar era o fată foarte deșteaptă, era prima din clasă, totul bine și frumos. Și ce fac părinții stricți? Învață copiii cum să mintă cel mai bine. Așa că Jennifer în școala generală, când nu mai lua note de 10, lua de 9, de 8, Doamne ferește cum se iei nota 8 la școală, începea să mintă și falsifica notele, falsifica carnetul de note, falsifica teste, falsifica semnături, doar ca să poată să le demonstreze părinților că ea încă este acest copil de nota 10. Pe lângă școală, ea avea și activități extracurriculare, mai exact cânta la flaut, cânta la pian și atât. Ăsta era singurul lucru pe care putea să-l facă în viața ei. Nu avea voie să facă absolut nimic, nici măcar la banchet, să nu mergi la propriul tău banchet. Și faptul că ea ținea aceste minciuni în continuu pentru ani și ani buni și trebuia să învețe mereu și trebuia să fie închisă în casă și nu avea voie să aibă prieteni, se simțea ca într-o închisoare. Și deși părinții și-au dat cea mai mare silință ca această fată să nu se întâlnească cu niciun băiat niciodată, în liceu s-a cunoscut cu un băiat pe nume Daniel. Iar ea și Daniel erau îndrăgostiți unul de altul, lulea, erau super fericiți împreună, doar că în secret. Acum ajungem la finalul liceului. Înainte ca Jennifer să termine acest liceu, a fost admisă la o facultate destul de bună. Și după ce a terminat liceul, nu a trecut toate examenele și această scrisoare de admitere a fost anulată. Însă Jennifer ce a făcut? S-a dus la părinții ei, le-a dat această scrisoare și era ceva genul: intru la facultate, mă duc la facultate, totul este bine, mersi, este o facultate foarte bună, așa că nu vă panicați și nu trebuie să plătiți nimica pentru că am primit bursă de la stat. Am note atât de bune încât am primit bursă de la stat. Când de fapt Jennifer nici măcar nu a terminat liceul. Și ce face pentru următorii 2 ani de zile? Se duce la facultate. Își găsește un job la un restaurant part-time și mai și predă lecții de pian. Și ăștia sunt banii ei de lângă, da, banii ei de buzunar și părinții nu trebuie să plătească facultatea. Și în fiecare dimineață se ducea la facultate, când de fapt ea se ducea la o cafenea. Stătea la această cafenea până după amiaza și după aia se întorcea înapoi acasă. Și când se întorcea înapoi acasă, își făcea temele, cumpăra tot felul de cărți pentru facultate, cumpăra tot felul de caiete pentru facultate și se uita la tot felul de documentare pentru această facultate ca să-și facă temele, dar ea de fapt nu mergea absolut nicăieri și pur și simplu făcea lucrul ăsta doar ca să-și mintă părinții. După 2 ani de zile le-a sugerat părinților că mai degrabă se mută mai aproape de facultate cu o prietenă, ca să nu mai trebuiască să dea bani pe benzină, știți voi, să ducă cu mașina de acasă până la facultate, mai degrabă se mută cu această prietenă. Și printr-o minune, părinții ei acceptă. Și ce să vedeți? Jennifer se mută împreună cu Daniel. Era de așteptat, nu? Mai trec 2 ani în punctul ăsta, 4 ani de facultate, da, și ea trebuie să meargă la absolut
absolvire și le spune părinților că pentru că sunt atât de mulți colegi în clasă, nu au voie să-și aducă părinții la absolvire. Așa că, na, termină facultatea și acum este momentul să-și găsească un job. Bineînțeles că facultatea era foarte, foarte bună și era o facultate ca să devii farmacist în domeniul farmaciei. Și ea le-a spus părinților că după ce a terminat facultatea a primit acest job, care de fapt este voluntară, da, voluntară la un spital pentru copii bolnavi. Și părinții o cred. Și ăsta este momentul în care ea trebuie să se mute înapoi acasă. Are 22 de ani. Nu au lăsat-o să se ducă să se mute singură. Ea trebuie să vină înapoi acasă și să lucreze la acest spital. Ok, hai să înțelegem, ai părinți stricți. Și ai părinții stricți până îți găsești facultatea, până îți găsești un job, dar oamenii ăștia la vârsta 22 de ani o țineau pe fata asta încă închisă în casă, ca un arest la domiciliu. Și o duceau la muncă cu mașina, o lăsau la spital și după aia, după amiaza, o luau cu mașina și o duceau înapoi acasă. Problema este că această minciună ei nu a ținut prea mult pentru că părinții și-au dat seama că nu are o uniformă pentru muncă, da, pentru acel spital și nu avea niciun ID ca să poți să intri în spital. Așa că ce face Han? O duce cu mașina la muncă și intră cu ea în spital. Se uită după ea și observă că de fapt fata asta i-a mințit. Ea nu lucrează acolo și ce să vedeți, nici măcar n-a fost la facultate în ultimii 4 ani de zile. Ideea este că Jennifer nu le-a spus că nici măcar n-a terminat liceul, dar părinții au dat un fel de ultimatum pentru că ea nu mai avea bani în punctul ăsta, au pus-o să-și dea demisia de la restaurant. Avea voie doar să predea lecțiile la pian și atât și au spus ori te duci la facultate din nou pentru 4 ani de zile, bine, din nou în ghilimele că ea n-a fost deloc, ori te dăm afară din casă. Și ideea era că ea nu putea să accepte să fie dat afară din casă pentru că nu avea niciun ban. Cam asta este perioada în care Daniel se desparte de ea pentru că nu mai voia să ducă această viață secretă, nu mai voia să ducă această relație secretă de fapt și s-a despărțit de ea și ce să vedeți, s-a și pus împreună cu o altă fată. Vă dați seama că Jennifer a înnebunit toată viața ei, a știut că trebuie să stea închisă în casă, trebuie să ajungă la standardele părinților ei și nu reușește, nu o lăsau să facă nimic din ce voia. Ea voia să ajungă profesoară de pian, voia să exceleze în această industrie a muzicii, dar părinții o obligau să meargă la o facultate ca să devină un doctor, să devină farmacist, să devină ceva legat de medicină. Nu știu, cred că e ceva legat cu părinții asiatici și cu problema lor de tu trebuie să devii doctor. Mai trec câteva luni în punctul ăsta și vă puteți da seama că Jennifer nu este în cea mai bună condiție și se reîntâlnește cu un vechi prieten de liceu pe nume Andrew. Și Andrew al nostru i-a spus lui Jennifer că și el a crescut cu părinți stricți și la un moment dat i-a venit ideea în cap să își omoare tatăl. Iar asta este momentul în care în capul lui Jennifer s-a aprins un beculeț. Și a spus, asta trebuie să fac, trebuie să-mi omor tatăl. Andrew îl prezintă pe Ricardo. Și Ricardo i-a spus lui Jennifer, da, eu am mai făcut lucruri de astea, poți să-ți omor tatăl dacă vrei. $1500. Jennifer se duce, scoate cei $1500 care erau ultimii ei bani de la lecțiile de pian pe care le preda, îi dă lui Ricardo și Ricardo îi promite că se va duce la munca tatălui său și el va ucide în parcare. Iar Ricardo ia banii și nu face absolut nimic. Jennifer, bineînțeles că este frustrată, dar hei, ce să vedeți, un lucru bun în viața asta, se reîmpacă cu Daniel. Iar Daniel îi susține ideea. Da, eu cred că trebuie să scăpăm de tatăl tău. Nu, știi ceva mult mai bine. Părinții tăi au destul de mulți bani, nu? Adică dacă e să îi omorâm pe amândoi, tu vei obține o moștenire, nu? Cât e moștenirea aia? $500.000? Da, perfect, asta facem. Haideți să găsim un asasin. Daniel al nostru avea un prieten pe nume Leonard și Leonard al nostru, ce să vedeți, era un asasin și le-a spus că el de fapt știe drept pentru joburi de genul, ia $20.000, dar pentru că noi suntem prieteni, vă fac un discount și vă iau doar $10.000. Pur și simplu au primit discount pentru prieteni și familie. Așa că da, planul este făcut și va trebui pus în aplicare pe 8 noiembrie 2010. Țin să vă spun de pe acum că Leonard al nostru nu avea să fie singur, mai aveau să fie încă 2 complici. Sta să văd dacă le găsesc numele. Ok. Îl avem pe Leonard, David și Eric. Deci practic avem 5 complici în total. Doar că Leonard, David și Eric aveau să ducă planul până la capăt. Este 8 noiembrie, ora 10 seara. Jennifer este acasă, stă în pat liniștită. Tatăl ei, Han, doarme, iar mama ei este în sufragerie jos și se uită la televizor. Deodată Jennifer se ridică, aprinde și stinge becul pentru o secundă și ăsta era semnalul ca cei 3 asasini să intre în casă. Jennifer se duce la mama ei să o salute de noapte bună, după care se duce în cameră. De fapt, nu se duce în cameră, se duce în bucătărie ca să descuie ușa fără să știe nimeni, după care se duce în cameră. Mai trece jumătate de oră, vorbește la telefon cu David, după care se ridică, aprinde și închide becul pentru o secundă și în următoarele 5 minute cei 3 băieți intră pe ușă. Unul din ei o ia pe bico, o ține strânsă jos, după care celălalt se duce la Jennifer, o ia și pe ea jos, se duc la Han, îl trezesc, îl iau și pe el jos, toți 3 ținuți cu forța în sufragerie. Și băieții le spun, Jennifer, bine, nu i-au zis pe nume pentru că nu știau cum o cheamă, vă dați seama. Tu, du-te, strângem toți banii din casă, asta este un jaf
jaf, dacă cooperați nu se va întâmpla absolut nimic, după care Jennifer se duce, ia banii de prin casă de unde știe ea că au părinții ei ascunși bani, le dă celor 3 asasini care în punctul ăsta ei nu știu că sunt asasini, o leagă pe Jennifer în baie cu mâinile la spate de o țeavă și Jennifer aude în următoarea secundă 4 Bine, înțeles că cei 3 asasini fug din casă, iar Jennifer sună la urgențe. Vă dați seama că Jennifer plânge, părinții ei tocmai ce au fost. A fost un jaf, 3 oameni au intrat peste ei în casă, le-au furat banii, este un haos total și în timpul acestei convorbiri se aud niște strigăte pe fundal. Tatăl ei încă este în viață. Vic a fost în gât și în cap și și-a dat ultima suflare în următoarea secundă, însă Han al nostru a fost în număr și în față, mai exact în ochi, și a supraviețuit. Bineînțeles că autoritățile vin la fața locului. Jennifer este complet ok, nu are nici o zgârietură pe ea, însă Han este luat cu targa și după pus într-o comă indusă. Jennifer a stat lângă patul de spital al tatălui său timp de 3 ore, după care este dusă la audieri, doar pentru niște simple întrebări. Vă dați seama că în punctul ăsta Jennifer nu este o suspectă. Ea este pur și simplu o victimă și vor doar să afle povestea. Bineînțeles că investigatorii își dau seama din prima că ceva nu este în regulă. Ea se comportă destul de ciudat, să spunem așa, și lucrul cel mai ciudat din această audiere era că ea își aducea aminte fiecare lucru care s-a întâmplat, fiecare acțiune. Nu își aducea aminte cum arătau cei 3 și nu a auzit prea multe lucruri, pentru că vedeți voi televizorul era aprins, dar spunea lucrurile foarte, foarte coerent și pentru o persoană care acum 3 ore a trecut printr-o așa traumă să vorbească atât de coerent, este extrem de suspicios. Și marea întrebare era cum a reușit Jennifer să sune la poliție dacă mâinile ei erau legate la spate de o țeavă din baie. Bineînțeles că le-a și demonstrat cum a făcut-o și pare plauzibil, chiar pare plauzibil cum a făcut, cum a sunat. Investigația bineînțeles că începe și un alt lucru care se descoperă e că în afară de banii care au fost luați din sertar, nu a fost luat niciun alt lucru de valoare din casă. Nici o bijuterie, cheile de la mașină erau efectiv la intrare, mașina era în garaj și puteau să o ia fără nicio problemă și nu au luat absolut nimic. Un alt semn de întrebare era cum a reușit să intre oamenii mei în casă dacă ușa era în teorie încuiată. Pentru că nu era niciun indiciu că ei ar fi intrat cu forța. Arăta de parcă cineva le-ar fi descuiat ușa, nu? Și de ce au lăsat-o pe Jennifer în viață? De ce nu avea nicio zgârietură pe ea? De ce? Dacă au încercat să-i omoare pe cei 2 părinți ca să nu lase niciun martor în spate, de ce au lăsat cel mai important martor în viață? Trec 4 zile în punctul ăsta și Han al nostru se trezește din comă. Și bineînțeles că are o claviculă ruptă, este tot plin de răni, are o gaură în față și deși este atât de rănit, își aduce aminte absolut tot din ce s-a întâmplat în seara aia. Și vreți să știți ce le zice polițiștilor? Că el de fapt a văzut-o pe Jennifer, nu era legată, mare surpriză, cum vorbea cu cei 3 suspecți. Cum vorbea cu cei 3 care au intrat în casă și i-au legat. Și efectiv vorbeau de parcă erau prieteni și parcă îi ajuta să facă toate lucrurile astea. Bineînțeles că autoritățile i-au sugerat lui Han să nu vorbească cu Jennifer, să nu îi spună absolut nimic, să vorbească de parcă nu își aduce aminte nimic din ce s-a întâmplat în seara aia. Și pentru următoarele zile, investigatorii o monitorizează pe Jennifer 24 din 7. Și această fată, da, pe lângă faptul că a fost pusă să organizeze 2 înmormântări. E o tradiție în China, din câte am citit eu, trebuie făcută înmormântarea celui mai bătrân din familie înaintea tuturor. Și deși Han încă era în viață, a trebuit să organizeze înmormântarea lui Han înainte de înmormântarea lui Vic. Are sens ce am zis? Așa că da, a organizat înmormântarea lui Han și pe 15 noiembrie s-a dus la înmormântarea lui Vic. Și la această înmormântare nu avea pic de emoție pe față. Și știu că nu putem noi să concluzionăm cum ar trebui cineva să reacționeze în momentul în care suferă după moartea mamei sale, dar fata asta nu avea pic de emoție pe față, de parcă se aștepta să ajungă la această înmormântare, s-a pregătit de ea cu luni în urmă. Jennifer a mai fost odată adusă la audieri și asta era perioada în care încă era monitorizată și au pus-o să spună din nou detaliu cu detaliu ce s-a întâmplat în seara aceea și ce să vedeți, detaliile nu prea se pupă între ele, adică la un moment dat a spus că unul din băieți avea o vestă și după aia a spus nu, el de fapt avea un hanorac și avea gluca pe cap și de aia nu l-a văzut. La un moment dat a spus că în plicul din sertar în care erau bani și l-a dat unuia dintre asasini erau $11.000, ca după la a doua audiere să spună că nu știe câți bani erau acolo, nu poate să zică exact. Dar la prima audiere ai știut fix că erau $11.000. În sfârșit, după multe investigații, la o săptămână jumătate după această tragedie, Jennifer este chemată pentru a 3-a oară la audieri și în momentul ăsta nu mai este văzută ca o victimă, este văzută ca un suspect, mai exact ca prim suspect și audierea a durat 9 ore în șir. M-am uitat la aceste audieri, nu pot să vă pun
spun prea multe secvențe, dar vă las linkul în descriere dacă vreți să vă uitați. Este foarte, foarte interesant cum acești detectivi au încercat să se joace cu mintea ei și să o pună sub presiune atât de mult încât să recunoască ceea ce a făcut. Și după 9 ore de audieri și de minciuni spuse de Jennifer, a recunoscut într-un final că știa că cei 3 vor intra în casă. Însă povestea nu a stat așa, povestea nu a stat cum se știa că a stat. Ea a spus că a vorbit cu acești 3 asasini pentru că era în depresie și se simțea ca și cum era în arest la domiciliu, așa că a angajat acești 3 asasini să vină și să o lase pe ea fără suflare. Voia să-și ia singură viața, doar că era frică să o facă singură, așa că a trebuit să angajeze pe cineva. Și în momentul în care cei 3 au intrat în casă, au fost foarte confuzi, nu știau ce se întâmplă și în loc să o omoare pe ea, i-a omorât din greșeală părinții. Pentru că da, Jennifer, asta are foarte mult sens. Bineînțeles că a fost arestată și nu le-a luat mult autorităților să descopere care erau ceilalți 4 complici, pentru că erau cei 3 asasini și, bineînțeles, și iubitul ei, Daniel. Și procesul a început în 2014. La proces, bineînțeles că nu avea cum să se scuze, nu avea, pentru că aveau peste 100 și ceva de mesaje între complici, cu tot acest plan, cu tot ceea ce s-a întâmplat. Și singurul lucru pe care Jennifer putea să îl aducă în față la tribunal era că a fost abuzată mental de către părinții ei toți anii ăștia și că nu avea o altă cale de scăpare. Un alt lucru pe care a încercat să îl spună e că ea, de fapt, a încercat să anuleze această asasinare, dar ceilalți 4 nu au fost de acord și că dacă voia să anuleze această asasinare, trebuia să le plătească bani. Toți au fost găsiți vinovați pe 14 decembrie 2014. Doar Eric a primit 18 ani în închisoare pentru că el nu a fost atât de vinovat ca restul, însă ceilalți 4 au primit închisoare pe viață, cu dreptul la eliberare condiționată peste 25 de ani. Ulterior, Eric a murit în închisoare în 2018, iar fratele ei, Felix, și tatăl ei, Han, au luat un ordin de restricție asupra ei ca să nu poate să-i contacteze niciodată în viața asta. Han, din păcate, a intrat în depresie și nu poate funcționa nici până în ziua de astăzi 100% ca un om normal din cauza leziunilor pe care le-a avut pe corp și nu pot să-mi imaginez cum poți tu trăi pentru restul vieții după o așa întâmplare, după ce soția ta a fost omorâtă de propria ta fiică. Jennifer în ziua de astăzi are 38 de ani și va avea dreptul la eliberare condiționată la apel în 2039, deci mai e puțin până atunci, dar că mă gândesc că eu aș fi în viață în momentul în care această femeie are ieșit din închisoare, mă simt foarte bătrână, ok? Acum, haideți să vorbim despre opinii. Îmi place să bag opiniile astea la sfârșit, pentru că citesc foarte multe pe Reddit, știți deja lucrul ăsta. A și ieșit un documentar pe Netflix care se numește What Jennifer Did, adică ce a făcut Jennifer, și foarte multă lume este presată pe acest documentar pentru că el s-a fixat mai mult pe faptul că acești părinți au avut grijă de ea și au lucrat atât de mult ca să-i ofere absolut tot în viața asta și că ea a ajuns să-i omoare. Nu ajung să dea foarte, foarte multe informații despre cum această fată a fost în esență ținută închisă în casă. Fata asta avea 24 de ani și nu avea voie să iasă cu un băiat. Nu avea voie nici măcar să mai lucreze la un restaurant. Trebuia să ducă la facultate, trebuia să facă lucrurile astea. Înțeleg că într-o anumită măsură părinții ei au făcut ce credeau ei că este bine. Dar acest documentar nu se fixează absolut deloc pe faptul că și acești părinți erau foarte, foarte manipulatori și erau extrem, extrem de stricți. Și faza este că foarte mulți oameni nu sunt surprinși că a făcut-o, ci modalitatea în care a făcut-o. Opinia mea personală nu prea pot să o dau pentru că eu, nu am crescut cu părinți stricți absolut deloc. Când mă gândesc că eu am 23 de ani și la 23 de ani locuiesc singură și am viața mea personală și totul este perfect ok, să mă gândesc că la vârsta mea eu să fiu în casă de proprii părinți, să fiu obligată să mă duc la facultate, să fiu obligată să fac toate lucrurile astea. Ok, facultatea o înțeleg. Înțeleg ori duci la facultate, ori te dăm afară din casă. Bine, înțeleg într-o anumită măsură. Nu zic că este ok, Doamne ferește, nu zic că este ok, dar înțeleg această mentalitate. Dar să fii ținută în casă, să n-ai voie să te duci măcar la banchetul școlii tale, nu. It's a big no for me. Eu cred că singurele persoane care ar putea să înțeleagă lucrurile astea sunt persoanele care au crescut în astfel de atmosferă în casă. Și nu încerc să justific absolut deloc ceea ce a făcut. Nu spun că pentru că părinții erau stricți, ea trebuia să ajungă să-i omoare, să scape de ei. Eu pur și simplu spun că înțeleg de ce a ajuns așa după această tortură mentală din cauza părinților. În niciun caz nu e ok să omori părinții dacă sunt stricți, ok? În niciun caz nu e ok să omori părinții pentru absolut nimica. Adică dacă e autoapărare și încearcă să te omoare primii, ok? Trecem peste. Dar ideea este că înțeleg cum a ajuns să facă lucrul ăsta. Nu încerc să justific lucrul ăsta. Să nu credeți
că sunt de partea suspectei, dar nici de partea victimelor. Sunt Elveția, ok? Lăsați-vă opiniile în comentarii. Sunt tare curioasă ce părere aveți. A meritat să intre în închisoare atâția ani sau nu a meritat să intre în închisoare? Dacă toți sunteți pe acolo, nu uitați să lăsați un like și share, dar mă ajută enorm de mult. Vă mulțumesc din suflet că ați stat cu mine până la sfârșit. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, nu uitați că puteți face și lucrul ăsta. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Iar până trauma viitoare, stay safe. N-ați spus nimic de cerceii mei cu fantomiță? N-ați spus nimic. În afară de banii care au fost... Mătii, ce m-am speriat. Doamne. Acea alarmă a sunat pentru că trebuie să intru la facultate.